sunt Natalia. Astăzi o să ne jucăm Roblox Water Park. Ne-am mai jucat în celălalt videoclip. Haideți să ne ducem să ne alegem o cameră. Videoclipul ce dat așa că a fost foarte amuzant ăla. Am vrut și eu până când. Ne-am grăbit foarte tare, dar de data asta va fi mult mai lung decât celelalte videoclipuri. Pasta roz nu o luăm de... Uitați camera asta interesantă, e numai a noastră. Asta îmi place foarte mult, camera asta. Are o grămadă de paturi și dita mai televizorul. Ne culcăm doar un pic. 10 secunde, un pic mai mult. Uitați ce televizor mare și uite câte paturi. Asta da cameră. Deci asta da cameră. Chiar o merg camera asta. Cine mănâncă așa tare aici? Nu încercăm să dormim. Gata, haide să mergem. Hai să ne luăm o înghețată. Ce zice să ne luăm o înghețată? Ok, haideți. Nu, că vorbesc că e prea încerc și scurge timpul și e plictisitor să cobori scările, așa că sărim așa. Roblox-ul cred că e pe locul 1 din... Ouleu! Roblox-ul eu îl fac pe locul 1 și pe Brawl Stars locul 2 și... Astea sunt jocurile mele preferate. Le-am aflat de la prietenele mele. Așa, întrebăm pe doamnă și ne-am luat înghețata. Acum ne ducem să mâncăm. Uitați înghețata, imediat. Uitați înghețata mea cu vanilie și ceco, armele mele preferate. Astăzi va fi cel mai lung videoclip. Înainte au durat doar 8 minute sau 7 minute sau 6. Atâta. Și astăzi, ouleu, astăzi va dura un pic mai mult sau nu. Sau puțin mai mult. Da, puțin mai mult. Nu mult mai mult. Mult mai mult cred că înseamnă, nu știu, o oră. Hai să luăm ceva. Ok. Gata. Am ales. Nu mai vreau nicio biscuită, că deja mi-am ales tot. Așa, ne așezăm la masă. Hai cu biscuitele, boboane și bere. Biscuitele se termină. Celălalt am început care am să terminăm și tot. Că am băut și fără și... Nu ziceam un joc așa, că de obicei fac orarul zilei, dar acum facem că știți voi de ce. Trebuie să ne distrăm mai mult. Acest videoclip cred că va dura, cred că 12 minute, nu știu, așa. Nu știu ce facem. Așa. Haideți să ne ducem, știți voi unde? Arăt, în sus, în spațiu. Adică. Dar e interesant că uite podeaua și uite ce fac. Haideți după ce ne pe Top Gun-ul ăla, vede, ăla e preferatul meu, să știți. Ăla e preferatul meu. Așa, am mâncat scările, haideți să vedem la ce Top Gun. Așa, eu prima, eu. Tu așteaptă turul următor.
uitați cum este băiatul ăla. Vai, nu ți-a făcut nicio eleganță. Eleganță, vai, ce cuvânt l-am inventat chiar acum, în videoclipul ăsta. Videoclipul trecut, vai, deci a fost foarte amuzant. Deci foarte amuzant. Acum mergem în spațiu. Ok. Gata, am ajuns. Nu se mai vede nimic. Păi, în spațiu este... A, nu, gata. Uitați, ați văzut ce tumbă am făcut? Ați văzut? Așa, acum ne dăm pe toboganul ăla albastru. Cine vrea să se joace acest joc, scrieți Roblox toată, par să vă reamintesc că am spus și în videoclipul trecut. Tu, fată, nu știu cum să te dai pe tobogan, pe bune? Da, așa. Papi, papa, fată, papa. Trateți toată distracția. Da, ne aruncă de sus. Așa. Hai să mergem. Aveți înghețată? Eu mai vreau să iau una. Hai să mai luăm. Arătă cum să iau înghețata. Sper că ați văzut cum foarte mici. Nu vreau să iasă. Hai să înghețată. Hai să-mi activez super viteza. Da. Bună ziua, deci apăsați pe ăla și apăsați pe a doua din aia și vă dau înghețat, vedeți? Mi-a apărut acolo. Și ajunge foarte repede. Mai stăm și în pat să mai uităm la televizor, ce ziceți? Asta nu-i cu grăbeală, că mi-am activat super viteza. Iată că aici o să ne trebuiască să mergem încet, că cădem, uitați, așa cădeam. Acum vă arăta cum n-am căzut intenționat, ca să, ce facem, să fac de râs. Cineva n-a pus ușa. Nu, tu pleacă de aici. Pipi. Nu, deci eu nu las pe nimeni în camera asta superbă. Uitați ce televizor, mama, n-am mai văzut într-o cameră așa televizor mare. Încă mă ghiță? Haide. Așa. Hai să ne dăm pe topcanele celelalte care nu ne-am dat. Ce ziceți? Asta a devenit camera mea preferată. Înainte eram, uitați, o să vă arăt imediat. Înainte eram asta. Uitați ce televizor mic are. Al nostru e mai mare. Deci asta era camera mea preferată, dar acum aia s-a făcut. Haideți să ne dăm pe toboganul pe care vreți. Pe la roșu? O, pe la roșu, nu vreau. După aceea cele două și mai vedem mai ce mai facem. Ok. Acum urcăm scările. Ce am spus? A, da, că ne dăm pe toboganul ăla roșu. Uitați, ați văzut cum fata aia se dădea, eu am văzut. Așa. Vai. Ok,
uitați cum am aterizat, așa aterizăm mereu. Care nu mai dăm. Hai să-mi dăm păsa și pe aia, pe ce îl mov. Cu roz. Și mă întreb de ce oricum bani, e rău, îmi spun că se fără colac. Și e foarte mic. Așa. Suntem sub apă, suntem sub apă. La China ai voi acolo, scuzați-mă, e cățărină. Așa. La China ai voi, dacă vrei, așa ai voi, sau nu știu. Așa. Hai să ne dăm pe la mov. Pe la mov, uitați aici. Uitați cum e ăsta. Deci că ne dăm peste cap aici. Așa. Ce rapid a fost. La aici mai departe scările nu pica. Așa. Le dăm pe la... ce culoare e? A, da, galben. Ok. Acum ne dăm pe la galben și o să ne revedem în videoclipul următor în care o să ne jucăm Brawl Stars. Habar nu ce-a fost asta. Vai, topoganul galben nu prea e ascultător. Ați văzut? Deci ați văzut cum am alunecat pe el? Deci topoganul galben nu e ascultător. Topoganul galben, vei fi pedepsit. Să vedem dacă acum vrei să ne dăm. Bă, nu, tu nu ești ascultător, ca să știi. Acum ești, bravo ție, da, m-am supărat de tine, încă sunt supărată. Trebuie să fii mereu ascultător. Mai dăm pe la televizor și ne vedem videoclipul următor, mâine, cu Brawl Stars. Și tot mâine va fi la fel un videoclip lung. Așa. Am închis așa. Acum mai dăm un pic la televizor, că vrea ea. Să nu te uiți așa mult la televizor. Am întrebat așa, nici nu vorbește. Bine, iată. Și nu uitați, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați like și să vă abonați la canalul meu. Pa, pa prieteni, pa!